Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod de CSGO. Acum hai să ne alegem harta, să jucăm pe astăzi pe Dust. Să jucăm pe Dust. Și n-am mai jucat de mult CSGO, am gândit să facem un episod. Trebuie să ne punem așa, trebuie să ne alegem arma, prima, poate și o să testați. Gata, concentrați. Unde se ăștia, măi? Uite cu ăsta. Vom încheia și noi, da, vom încheia. Doi să ne jucăm alea acum. Revenim. Revenim, oameni. Trebuie să ne schimbăm harta. Nu prea știu să joc pe mape noi. Mult am jucat pe asta. Și mi-a plăcut mapa asta. Și asta știu să joc. Nu ca aia. Aia mă schimbă. De când avem teroriști. 5 la 5 și ne luăm o armă. Să ajutăm să pot să ajutăm moderat să ne învăț mai multe. Acum ne zice că sunt acolo mai bine. Gata. What? Oh my god. Și așa. Să facem ce greu o să fie.